Salut! Suntem exact unde am rămas episodul trecut din acest joc. Sunt exact în acea convorbire și sunt curios să văd ce se întâmplă mai departe cu jocurile lui Kodak. Ok, așa arată următorul lui nivel. To me, this environment is meant to represent CURATA's puzzle, with the two doors on either side and a dark transition O space secundă. between. Așa. În mintea lui acest nivel reprezintă puzzle-ul lui Kodak. Aoleu, ce m-a speriat ăla. Showed up, thought I might... You'll notice that the quality of the art is a step up from previous games, including this new and improved chat system, which he started using from this point on. From here on out, he begins putting much more effort into the visual polish of his work, and this particular game took 2 months to create as a result. Ok, ăsta este un joc care i-a luat 2 luni să fie creat și a zis și naratorul că deja a început să pună un efort mai mare în grafica jocului, cum ar veni. Thought I might be having to clean the entire house out of myself. Hai să întrebăm dacă trebuie să curățăm tot acest loc. Don't you worry now. No time. Ok, am curățat toată masa. Ok, am vrea să facem patul în dormitor. E frumos așa ceva. Apoi pe mine să fac toată treaba. Na, că am făcut și patul. Out to rug a bit. Să aranjăm și covorul. Hai da. Am întrebat-o dacă, sau l-am întrebat dacă se simte bine fiind un de ăsta care cu menajeră. De ok, să aranjăm și pernele pe canapea. Super, a vărsat cineva un pahar, dar ce s-a întâmplat mai aici? Ce petrecere ai dat? To share an incredible super. Da, voi încerca să... Vrea să spălăm farfurile. Altceva mai vrei? Ok, trebuie să curățăm cada. Eu cred... ce drăguț, ne-a zis că nu trebuie să fie totuși perfectă. Suntem cu toții oameni. Dar mai pui să fac multe. Cred că acest nivel are legătură cu... Din nou, acum se simțea sclav, se simțea supus unor oameni, că trebuia să le facă exact ce își doreau ei. Cu toate că îl făcea nefericit pe... nu acesta? La asta se referea? A căzut ceva de pe un raft. Astea. Gata. Perfect.
After the intense set of prison games, this Iarăși, training level almost feels like cleansing. It's the moment after a particularly difficult or traumatic experience where you just need to let it sit and digest inside of you, and eventually cohere into something meaningful. I know that Coda really liked this game. Of all of his work, actually, this was the only one that he called me up to ask me to come over and look at it. This was during a period of a few months where he was, like, grossly happy all the time. Just walked around with a constant smile on his face. ok, să mai curățăm o dată cada. Ok, ăsta a fost primul joc în care naratorului s-a cerut expres părerea, Coda chiar a cerut părerea despre acest joc. I'm going to see. I get it. That's weird. Ok, cred că 1 e varianta cea mai ok. Iar ne punem să facem curat. Cărțile, unde sunt cărțile alea? Cream că pot face asta prin perete. Gata, ce mai vrei? Iar s-au stricat pernele. I'm glad he found some peace. Întrebare. But, of course, it Ți-ți can't place chestia asta? The music's Că am întrebat-o noi la început dacă îi face plăcere toată chestia asta și de asta s-a ajuns la această continuare. Și acum la final ne-a întrebat ea pe noi dacă ne face plăcere tot prin ce am trecut acum cu toată curățenia asta. M-am întrebat-o și noi pe ea la început, sau pe el, dacă îi face plăcere să curețe toată casa. stops. Your Foarte companion is interesant. gone. It's time to leave. The door at the top of the hill is now open as well. Ok, s-a deschis această You ușă. can't stay in the dark space for too long. You just can't. You have to keep moving. It's how you stay alive. Ok. A zis și el că acest nivel seamănă foarte mult cu cel din... cu puzzle-ul, cu cele două uși, deoarece e o ușă acolo, faci ce trebuie și acel capitol se închide și nu mai poți intra niciodată la loc în el și trebuie să treci mai departe. Și nu poți rămâne prea mult timp în acest spațiu între două capitole, e singura metodă în care poți supraviețui sau respectiv să nu nebunești. Și ca la finalul fiecărui nivel ajungem la această lampă. That sooner or later you have to pick up and move. I really thought that was the point of it. Și nu te mai poți întoarce niciodată în trecut. E normal. This one gets a bit goofy. Ok, suntem la școală acum. Ok, ne zice asta că am venit aici pentru a ne îmbunătăți viața, pentru a avea o slujbă mai bună, pentru chestii de genul. Am venit aici pentru a fi perfect. Și aici vom învăța cum să fii perfect. Mai e cineva pe aici sau suntem singuri? Suntem singuri. Ok, deci el se simțea că are o viață proastă, nu era mulțumit cu viața lui. Avea o viață și își dorea să ajungă la perfecțiune sau cel puțin cât mai aproape de aceasta.
el vrea să ne învețe să devenim perfecți. About halfway through the game, the perspective shifts. Să devenim perfecți fără să depunem efort. Ce? Este foarte ușor să fii perfect. As the teacher. And suddenly, you discover that your teacher is just as bigoted and afraid as you are. Oh, and also you can move around the classroom now. Ok, acum am descoperit că... Cum se numește? Că și profesorului era frică de... Avea fricile lui, adică nu era perfect și nu e atât de ușor cum zice el. Și acela de acolo cu capul verde, roz, suntem noi și acum suntem profesorul. Toate răspunsurile sunt ciudate, da. Ok. Hai să vorbim acum despre... Dacă nu este fără niciun efort. The fuck, toate răspunsurile sunt ciudate ca naiba. Hai să punem ăsta să fie și mai ciudat. Ok, deja toate chestiile astea o iau razna. Nu este niciun adevăr, nu este nicio cale. Asta sună bine, de asta am ales-o. Dar de ce unele răspunsuri sunt cu galben și celelalte sunt cu gri? Alea ar trebui să le alegem? Trebuie să facem ce mai ușor, ce este mai simplu, să simțim ce este adevărat. Dar noi vorbim singuri. I felt pretty hard for this one. I feel like it's one of the most relatable experiences that you can have. To assume that some other person is perfect and totally fulfilled in every way, and completely miss all of the little flaws that make them painfully human. I think about this game a lot these days. Ok, acel joc chiar a fost ciudat. Oh, iar închisoarea. It was 4 months between this and the last one. That's twice as long as it took him to make any other game before this. And it's not like it's particularly complex, so I remember I found that a little strange at the time. Ok, acest nivel i-a luat 4 luni până să fie făcut. Scena este încolo. Mamă, ce m-a speriat. Sunt în fața cortinei roșii. Un perete? Ce? Ok, trebuie să stăm lângă perete. Asta e ce? To learn something from her, to gain something, to succeed. Go on, say something to her. Unde este baia? Ce facem? Nu trebuie să zicem cu adevărat ce este în mintea noastră. Te plac? Wise, focused, successful.
For some reason it's just that one moment. Stai ce? You'll bet you've learned to lean into the pain. Bă, hai să zicem. Stricăm totul. Putem sări de pe scenă, nu? Ok. Hai să... uite. Lampa. N-am înțeles nimic din nivelul ăsta, de asta nici nu prea am vorbit. Ok, eu o să plec de aici. Okay, yes. The game ends with this eerie premonition of what's going to happen next in Coda's life. The solution, social anxiety, to fears of having to perform and having to chase success, the answer for Coda is to withdraw, to hide himself away. Which is what leads to scenarios like the stairs that slowed you down several games ago, where it just becomes harder and harder to access Coda's inner landscape because he keeps retreating. He just keeps backing away from possible connections to anyone other than himself. And to be honest, I did. Ok, ne explic acum naratorul despre ce e vorba, gen. Din câte cred eu, este vorba despre cum Kodak încerca să vorbească cu un alt eșec din viața lui, când încerca să se apropie de acea fată și a greșit total și a fost foarte dezamăgit și din cauza acelei situații s-a retras din ce în ce mai mult și ați văzut și voi, cu cât se retrăgea mai mult, cu atât apărea o nouă barieră între el și lume, să zic așa, între el și societate, între el și toate celelalte relații pe care și le-ar putea face. Și cam asta ne spunea și naratorul în linii mari. You know, it looked to me like he was trying to justify the idea of just disconnecting yourself from the world. And that wasn't what I wanted for him or for his games. Because I feel like a lot of his games are inviting me to connect with this person, to bring him closer. But what can you do? After this, Coda went off and took another 5 months to make a new game. Mamă, până la următorul joc i-a luat 5 luni. Trebuie să ne ținem ochii închiși pentru a juca acest joc? Adică, chiar trebuie să facem asta? Ok, eu o să încerc să fac chestia asta. Au ceva, ar trebui să-mi deschid ochii? Probabil voi o să râdeți de mine pentru că voi vedeți ce se întâmplă și eu nu. E chiar aiurea. O să încerc, pentru că așa vrea jocul, asta o să fac. Se întâmplă ceva? Ar trebui să deschid ochii? Față, spate? Stai, ce? Hai că am deschis și ochii. You should probably open your eyes if you haven't already. It's pretty much impossible to solve otherwise. And there is a solution. Ok. Ok, toți sunt tieri. E un accident. O să ne lovim de chestia aia dacă nu facem ceva.
Haide că ne lovim de aia. Mă, hai mai repede. O să fie lovit de o ușă gigantică. What's going on? Nu știu. Asta întreb și eu. What's going on? Gen, inevitabilul se apropie sau ceva. Nu știu care e faza. Adică chiar nu știu cum ar trebui să rezolv chestia asta. Sau ar trebui să o rezolv? O să încerc toate variantele. Please tell me how to solve this. Asta e tot? Ok, am înțeles. Nu pot sări pe aici. Ok, deja am pierdut o grămadă de timp, dar... Alright, let me explain how you're supposed to do this. On either side of the room are elevators, which go up to an upper level. You have to go up, walk over to the person who's standing there, and then select dialogue option number 2. Vreau să aleg opțiunea cu numărul 2. Ok, mai murim o dată. Uite lampa, ce drăguț. Ok, am înțeles. Am înțeles care e faza. Cred, sper. I can keep making this. Like I said, I was getting concerned. First off, he's never been this explicit in his work about exactly what he's thinking. So, where's that coming from? But then, even weirder, his work has potentially stopped being an outlet for him. Not like he's having trouble iterating on ideas, but he literally just can't think of new ideas anymore. And in person, he was being a lot more distant than usual. Like, you know how sometimes a person will just deflect anything that you say in order to keep themselves disconnected all the time? It was that kind of thing. Here was the point in my relationship with COTA where I really started to wonder if he needed my help in some way. Ok, din acest punct Kodak devine mult mai explicit cu tot ce îi trece prin gând, tot ce se întâmplă cu el. I haven't been honest. I can figure out how to say that thing. I thought it was going to be easy. Este singur. O să fie totul bine. Ok, fraților, în serios, cred că cam asta a fost tot pentru acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, share, subscribe și până data viitoare. Eu am fost Lolbuc și v-am salutat. Ciao!